Deci, babka cu ciocolată. Dacă n-ai auzit până acum de așa ceva, mamă, o să te sparg! No, care-i treaba cu babka asta? E o prăjitură tradițională evreiască umplută de obicei cu cacao sau scorțișoară. La Paris i-am dat un twist personal îmbinând dragostea mea imensă pentru ciocolată cu rădăcinile arghelenești, pentru că la Cluj îți jur că nu-i de glumă când vine vorba de prăjituri. Francezii au fost ulelea, mi-a dat pe spate, chischisisa, iar bunica, dacă avea un ajutor cam neastâmpărat în bucătărie, eu am zis să merg la sigur cu stand mixerul KitchenAid. Cu babka ne-am lămurit. Cât stă la cuptor, vreau să profit de ocazie și să te anunț că toată luna decembrie la Kitchen Shop stand mixerul KitchenAid vine și cu 10% reducere și cu 7 accesorii standard incluse. Asta înseamnă undeva la aproximativ 1100 de lei care îți rămân pentru cadouri, pentru cei dragi sau poate chiar pentru tine.